Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Life is the Game. Aici o să încercăm să facem câteva alegeri. De ce am strănutat? Nu e bine. Să sperăm că nu o să răcesc. Și da, să vedem ce reușim să facem cu viața noastră, practic, pentru că noi trebuie să facem niște alegeri și să ajungem ceva bun sau ceva rău. Uite, de exemplu, poți să te faci profesor, multe chestii. Eu acum o să încerc să mă fac destul de inteligent, perfect, și mă fac fotbalist. Uite, eu acum o să vreau să mă axez pe hobby-ul meu și să iau mingi de fotbal. Ca să te axezi pe hobby-ul tău, trebuie să mai apeși acolo când se încarcă pe cerculețul cu obiectul tău și să iei aici mingi de fotbal, dar ce să faci, că nu prea sunt. Ăla n-a vrut să fie prietenul meu, hai să vedem ce ieșim. Ok, n-am ieșit fotbalist, dar nu știu ce-am ieșit. Ceva, nu știu. E ceva la birou, nu știu. Uite, aici am lucrat. Vrem să luăm banii. Dacă nu foarte mulți, că o să... Chiar dacă n-are logică, vom muri de tristețe într-un fel, pentru că dacă iei bani, ești mai supărat. Bine, în viața reală nu e neapărat, dar da, în joc o să se pare că așa este. Mai jucăm mingea puțin aici în stație, tu vrei? N-a vrut! Ok, hai la următoarea. Dar e foarte supărat că nu vrea să fie cu el. Chiar s-a vrut, e perfect. E bine să vrea, pentru că altfel o să fii foarte, foarte trist. Hai să vedem, uite aici. Ne dăm cu bicicleta. Ok, uite, am avut și un copil. Așa. Da, am zis, o să vreau mai mult să mă axez pe hobby-ul meu. Nu o să vreau să vorbesc prea mult cu nevasta și chestii de astea. Uite, acum am ajuns iar la job, care nu știu exact ce job e. Habar n-am. Să-l ajutăm pe tataia ăsta. Ok, dar se pare că nu o să pot să-mi iau o casă sau? Hai că sper să pot. What? De ce s-ar așa? Ok. Da, și uite că din păcate nu o să pot să-mi iau o casă. Să joc cu mingea. A, bă, da, am putut, doar că sunt cu bani pe minus. Și uite, încă pot să sar. Sunt bătrân, dar pot să sar. Asta e bine. Înseamnă că mi-am menținut condiția fizică. Să bat un pic mingea. Aici un copăm pe soția noastră. Gata. Așa să plimbăm bebelușul copiilor noștri, să ne jucăm cu el, îl dăm înapoi, ne mai jucăm cu mingea, nu lua alea. Am luat ceasurile alea, ceea ce nu e bine. Poate am putea, dar nu. Nu, acum mai iau case din astea. Astea-ți măresc viața, adică nu ți-o măresc. Nu-ți mai scade non-stop. E ciudat. Dar oricum, există un ending perfect unde poți să nu mori. Chiar dacă ar fi foarte greu să iei casele alea perfecte, să nu iei niciun ceas. Ok, cam asta a fost. Da, stea... Da, uite, i-a plăcut
să joace fotbal. Nu s-a ocupat de prietenii lui, nu că ar fi avut. Nu s-a ocupat de copilul lui. Dar iar așa. Da, aici ne duce înapoi în viață. Să vedem ce am făcut. Uite că am pus copilul să se joace. Aici cu casa. Aici l-am ajutat pe nenea ăsta. Așa, hai să vedem ce am mai făcut. Am luat-o pe asta de mireasă, aia nu ne-a acceptat. Bine, o să trecem repede prin astea pentru că nu cred că e ceva de văzut, fiindcă ați văzut și voi ce s-a întâmplat. Nu știu, mie îmi place jocul ăsta, vă. Adică mi se pare destul de amuzant, dacă este așa. De ce îmi dă reclame? Dar nu înțeleg o parte, de ce îmi dă reclame? Deci, efectiv, îmi dă reclame. Ok, hai să oprim datele. Ducă na, să nu ne mai dea reclame. Ok, și acum voi încerca să nu mă mai crească părinții. Pentru că o să fie mult, mult mai greu. Și da, vedeți că nu mai sunt atât de fericit dacă nu mă cresc părinții, pentru că nu pot să iau toate biberoanele. Și să nu e tocmai bine. Dar uite, o să încerc să iau astea de inteligență. Când pot și astea să fiu frumos. Da, vreau să fiu inteligent și frumos. Hai să vedem dacă pot. Ok, sunt și inteligent. Să mă fac cântăreț. Hai să cânt. Acum o să vreau să am și niște prieteni. Ok, hai să așa. Na, văd că nu prea avem note muzicale, din păcate. Na, vedem noi ce o să ieșim. Dar nu prea sunt note muzicale, ia să vedem. Ce am ieșit? Habar n-am ce sunt. Ok, hai să o ajutăm pe fata asta. Nu știu ce am făcut acolo, de n-a fost bine. Ok, hai să cântăm că ne face fericit. Perfect, uite și acolo. Ok, acum trebuie să cumpărăm un buchet de flori. Da, o să iau pe cel mai ieftin pentru că vreau să mai am bani și de casă până la urmă. Și asta cât, autocarul asta cât, n-am văzut când mi-a luat, deși cred că 10. Ok. Hai. What? Te rog, așa, perfect, că asta a vrut să fie. Da, și uite, acum putem să așa, să cântăm un pic, să ne dăm cu bicicleta. De acum sunt deja mai mare, mai bătrân, că am ajuns la... Uite, nu am avut un copil, din păcate, deși cred că nu dăunează cu nimic. Ar putea să fie ăsta mai fericit dacă ai și copil, dar ce să și faci? Așa, hai să luăm banii, de data asta cred că avem banii de casă, sincer. Sperăm. Avem și bani de casă. Nu e rău. Asta că ar trebui să am bani și pentru înmormântarea scaunul cu rotile, dar vedem noi. De ce n-am luat-o? Nu am apucat să o iau. Da, asta nu e atât de bine. Nu pot să mai sar imediat, văd.
hai că avem bani cu ocazia asta, că n-am putut să-mi iau casă. Să pac. Hai mă, nu mai dă și mie niște case, ceva. Ca să nu mai fiu și eu așa să mor. Adică zic și eu. Da, și din păcate aici ne-a fost sfârșitul, pentru că vedeți voi că nevasta încă se mai ține pe picioare, dar eu sunt un pic mai rău, dar nevasta înțeleg de ce moare prima. Ok, haide în sicriu. Ok, uite. Și acum i-a plăcut să cânte, nu i-a ascultat pe prietenii lui, n-a ascultat-o pe nevastă, din nou pe prietenii lui. Așa. Ok, acum ne dă înapoi în viață, dar v-am mai zis și de la trecută că nu prea are rost să vezi chestia asta, pentru că vezi meciul și ce rost mai are să vezi ce ai făcut când... Da. Ok, dar mie ce mi se pare ciudat e că omul ăsta în joc efectiv aleargă și nu mi se pare atât de normal. Să alergi toată viața. Bine, știu că e un joc, dar totuși. Ok, haide încă o dată. Și uite, acum cred că o să vreau să mă fac profesor, nu știu, eu așa aș vrea. Asta înseamnă să iei foarte multe cărți. Și cred că pot să fac chestia asta. Uite, ne jucăm. Chiar că mă uite, sunt la grădiniță. Pac. Hai să pictăm. Cred că va fi și frumos. Pac. Ok, sunt frumos, sunt și inteligent. Mai mult inteligent, pentru că m-a zis că vreau să mă fac profesor, dar uite, aici nu e profesor, deci aici depinde ce voi face, că tot iau foarte multe cărți. Uite de astea. Dar din păcate nu sunt atât de multe. Hai să vorbim cu prietenii. Dar hai mă, nu sunt cărți, eu vreau să le iau pe toate. Înțelegeți voi? Dar se pare că dorința nu să fie îndeplinită, că deja probabil am luat mai mult altceva. Ce am ieșit? Ok, habar n-am ce am ieșit. Ceva nu prea bun, probabil. Și nu sunt fericit. Uite, probabil dacă o ajut pe asta o să fiu mai fericit. De ce am făcut aici? Ok, hai să lucrăm. Bine, dar stai că n-ar trebui să iau cam toți banii, pentru că nu sunt fericit. Ok, hai, putem să mai vorbim cu prietenii ca să fiu măcar un pic mai fericit. Pentru că în jocul ăsta, dacă nu ești fericit, poți muri, nu înțeleg. Care e logica acestei chestii, dar este. Cred că hai să ne urcăm în autobuz, autocar, ce-o fi ăsta și să mergem să vedem dacă ne acceptă vreo nevastă, adică vreo fată. Perfect, a acceptat. Ok, hai să mergem. Ok, uite, ce putem să facem? Putem să vorbim cu prietenii. Da, mi-am luat o nevastă ca să nu fie supărat. Dar nu o să vorbesc atât de mult cu ea. Vreau să vorbesc mai mult cu prietenii de data asta. Stai că acum tot iau banii serios. Pentru că nu prea mai am bani, din păcate. Din păcate și din fericire. Nu mai am bani. Da, și sper să fac 1000. Zic eu. Cred că nu o să fac, sincer.
Da, nu voi face. Da, 900. Da, uite, pot să-mi iau casa asta, adică de ce nu? Ok, sunt pe minus 100. Și nu știu, jocul ăsta mi se pare bine realizat, că nu îmbătrânești doar tu, îți îmbătrânesc și prieteni, ceea ce mi se pare destul de bine realizat. Că ați văzut că, uite, cine este, de exemplu, de aici. Ok, habar nu am. Pe minus 200, în tot cazul. Deci nu pot să vorbesc cu prieteni. Ok, cam asta ne-a fost sfârșitul, din păcate. Da. Nu a fost foarte rău. Ok. Intrăm în sicriu și uite că este acolo și un prieten de-al nostru. Ok. Uite, s-a jucat cu prietenii, s-a jucat, a stat cu prietenii, nu a stat cu nevasta. Oamenii și aduc aminte de el ca un om bun. Hai să ne întoarcem în viață. Adică, da. Și mi se pare un joc destul de intuitiv, pentru că e cam în viața reală într-un fel. Bine, în viața reală e mai greu un pic, dar tot e un simulator, practic. De-aia se cheamă Life is the Game. Da, aici am jucat ăsta, mi-a făcut un prieten. Ok, uite, aici am ales să mă crească părinții. Aici am, da, aici am ales să mă crească. Ok, păi, cam atât pentru azi. Eu am fost Tudor. Pa!